Mă numesc Angeluș Maria, am 60 de ani și am suferit de o boală. Și am făcut un tomograf și m-a depistat că am o tumoare pe uter. Am fost programată să mă operez, m-am operat, operația a decurs normal. După o lună de zile am fost trimisă la București să fac chimioterapie și mergând la spital m-am întâlnit cu o doamnă care era cu un bărbat în suferință și mi-a recomandat de doamna doctor Mihaela Olaru. În momentul când am venit de la spital, am spus, trebuie să ajung la doamna doctor. Acolo am avut senzația că mi-i vindecarea mea și așa a fost. Mi-a dat tratament. Am luat tratamentul, am 8 luni de zile de când eu acest tratament și mă simt bine. Acest tratament am început, cum v-am spus, la sfârșitul lui ianuarie. M-a protejat la chimioterapie, nu mi-a căzut părul. A căzut foarte puțin. De la o lună la alta m-am simțit mai bine, m-am simțit mai în putere. Îmi dădea pofta de viață, pofta de a face, de a vorbi, că eram într-o stare, așa, eram în stare să mă bag undeva într-un colț și să n-aud, să nu vorbesc cu nimeni. Dar de la tratamentul acesta, eu am pornit pe un drum bun, un drum curat și mă simt bine. În fiecare lună, de la o lună la alta, tot m-am simțit mai bine. Tot mai bine. Și mi-am reglat. Chiar și că aveam, cum să vă spun, mă nădușa în piept. Cântam așa, parcă fluiera în piept. Acum nu mai am simptomele cele. Și mi-a reglat și tensiunea, nu mai am așa mare. Colesterolul l-am reglat. Am slăbit, în fiecare lună am slăbit câte 2 kg. Am avut 95 kg și acum am 74. Și sunt foarte mulțumit pentru asta. Și vă spun, de la o lună la alta progresez. Și sunt în putere. Doamna doctor Olaru Mihaela, am cunoscut-o, am fost la un spital în București și acolo o femeie vorbea din tratament naturist. Și mi-a spus că, uitați, am fost la doamna doctor și mi-a dat un tratament și soțul meu se simte bine și atunci i-am spus, am cerut și eu numărul de telefon. Am venit acasă la cumnata mea și am dat telefon la doamna doctor și doamna doctor chiar în seara aceea ne-a invitat. Am mers și i-am explicat, doamna doctor, uitați, am fost la un spital aici în București și mi-a spus că am metastază gradul 4. Și doamna doctor îmi spune, Doamne, matale bolnavă așa de grav și ai venit picioarele matale? Zice, nici de cum. Nu ești matale bolnav de așa ceva. Nu. Și zice, uite, s-a uitat doamna doctor pe toate fișele, analizele, toate. Zice, Doamne, tu ești un om sănătos, nu ești un om bolnav grav, ca să spui. Un om cu metastază gradul 4. Nici nu mai urcai scările, nu mai intrai la mine aici. Chiar așa mi-a spus doamna doctor. Chiar așa mi-a spus. Când am început să fac acest tratament, mergeam pe stradă, parcă eram un om pierdut, un om așa, ziceam că nu mai am multe zile de a trăi. Și de la o lună la alta, așa, am devenit mai cu viață, mai cu putere, că am ajuns, uitați, după 8 luni de zile,
să mă urc și eu pe un scaun, să fac o curățenie în casă, să așez o perdea, să așez un așternut, să mă duc la piață, să iau de la piață și să vin acasă să fac. Și am poftă de a face una, de a face alta, dar nu puteam face nimic. Nimic. O legumă. Nu mă plângeam toată ziua, căutam să mă... Dar acum, datorită acestui tratament, eu sunt pe picioare. Am 8 luni de când am fost operată, de când am început tratamentul și folosesc zeolit și biostem. Recomand la toți care sunt bolnavi și toți care vor să ții acest tratament din tot sufletul, că este foarte bun. Eu, cel puțin, recomand la toată lumea, că sunt un om și eu cu adevărat între oameni. Am fost o legumă, acum sunt un om și eu ca fiecare. Am poftă de viață, am poftă de a face treabă, de a mă duce la piață, de a face mâncare, de a colabora, de a trăi. Sunt un om, mulțumesc din suflet, doamna doctor că mi-a dat acest tratament.